Îi dăm până la maxim. Dar îl împingi din pământ, asta încerc să Lasă zic. că n-l mai împingi din pământ. Bă, chiar aici zici că îi rupt locul ăsta dintr-o poveste. Și nici măcar nu nins tare. Foarte puțin aud. Ce frumos e afară. Da. Ce vreme de iarnă. Zici că ești pe ulița copilăriei din povești. Vezi mai încolo? Și mai încolo, da. Dar uite și tu ce frumos este. Zici că mergi cu mocănița prin pădure. Da. Știi, când mergi prin pădure și pădurea și de stânga și de dreapta și tot așa se vede. Frumos. Numai că noi mergem aici la căsuță, nu mergem la mocăniță. Salutare, oameni buni! Salutare. Gașca Vesel este aici. Da, dar e de ajuns să faci o gașcă. Daniel și Alex au revenit. Alex, înainte de toate, arată-le la oameni ce am luat. Haide, arată-le la oameni ce am luat. Mașină mare? Să vadă. Arată-le, da. Arată-le ce am luat. Să vadă. Cu ce mașina am transportat noi? Da, cu tirul. Cu tirul, suntem cu tirul noi. Am luat o plasă de 6 metri. Și am luat o plasă de Buzău. Plasa asta unde va fi pusă, Alex? Pe prispă, bineînțeles. Vrem să punem partea de deasupra, nu? Că lateralul nu-l turnăm. Doar partea de deasupra. Să tăiem plasa. Asta e la 5 metri, nu e la 6 metri. E la 6 metri. E la 6 metri. Lungime. Și trebuie tăiată și pusă pe prispă. Da. Și piste turnat. Dar până atunci Atunci trebuie să dăm... trebuie să ne facem un pic de loc, exact. De rege. Să dăm de rege jos. Da, și eu am încercat aici anunțul să facă. Nu știu. În farfuria asta. Nu, acolo e eu. Tu ai încercat? Da. Dar asta e cafea. Da. Și? De ce au rămas aici așa? Am vrut să facem cafea și era ăsta în el. Era chițul. Laurențiu era? Da. În cafea? Da. A, și astea sunt bucățele astea, sunt bucăți de la ambalajul de cafea. Da. Și tu ai încercat să Să cumva. o alegi, da, ca să poți face cafea. Da. Bună idee, bravo! Bine că n-am mai băut cafea. Are și niște resturi de la Laurenție. Are și restul de Laurențiu? Da. Vezi? Mai bine îi fără cafea. Îți-ai luat ce trebuie? Șocan. Șocan, dar nu trebuia și ferăstrău? Nu. Bun. Hai să vedem dacă ies, dar nu știu, ies așa ușor. Bine ar fi. Trebuie să cumpăr lamă. Trebuie să cumpărăm lamă. Trebuie să cumpărăm lamă. Atât vreau să spun. Nu-i da cu milă, nu-i da cu milă. Fără milă, fără milă. Fără milă. Băi, numai să duc. Să duc tot așa, să strâmbică. Dai că eu mă uit sus, să vedem dacă se întâmplă ceva. Băi, prins jos, vezi, fii atent. Are băgat în ciment. Ceva fier. Și în derec, parcă văd. Bă, dar ține bine? Atât de bine ține? Și bine. Are cumva greutate pe el mare? Cred că da. Bă, ai grijă! Ai grijă, Alex! Poate cade de sus. Că nimic nu e exclus. E greu, bă? Te cade cu tot cu prispă. Poate cade cu tot cu prispă. Alex, nu forța, trebuie ceva mai mare. Stai, nu cu strâci. Tuturac ce are aici. Strâci. Ce ți-am zis? Are bătut un cui. Da. O renunțat Alex până la urmă. Aduce ceva mai mare. Are o bucată de fier aici. Bătută. Și după aia e prins în ciment. De asta iese greu. Zici că merge. Dai. Dai tare. Dai mai tare. Ce poate să întâmple? Atât. Aoleu, peretele. Altă problemă, peretele. Stai așa.
Păi dar nu-i lăsăm aici. Întâi dai jos. Ia uite, și ți-am zis. Vezi, o bătut un cuie în el. Și după aia l-a prins în ciment. Bună idee. Ingenioasă idee. Ingenioasă idee. Noi îl punem tot poziția aia. Cu și să te dai. Cu și să te dai. Atât, iese, gata. La următorul trebuia să mă lași un pic pe bine. Numai nu strica la față, nu strica la față. Dă-i numai în spate, știi? Ai văzut ce înseamnă? Asta înseamnă. Dă-i! Țapă-l, Alex. Țapă-l, țapă-l. Da, ne-am dat doi. Nu-i gură, uite, ăsta e prins în beton. Uite, vezi? Da. E prins. Celălalt nu era prins. Bă, se mișcă prispa. Se mișcă și acoperișul. Băi, că iese. Ține-l, ține-l, ține-l. Și da, stau și mă gândesc, noi chiar suntem băți în cap. Știi de ce? De ce? Aici au zis, mă, chironul bătut în ciment ăsta, da? Trebuia să vrem două cuișoare și noi ne chinuim să-l scoatem de jos, Alex. Dă-i. Dă-i de jos, ce să mă... Ia! Acum ai înțeles? Noi de unii mai greu îl scoate. Unde nu-i cap, vai de picioare. Dă-i cu bărdița. Hai să vedem dacă funcționează. Ia să vedem. Exact, băi, exact. Exact cum nu trebuie. Băi, mi-e frică parcă zici că se duce acoperișul cu totul. Tu știi când bate. Mă trage-l în jos. Uai, și mi-a intrat exact. Bune. Ai văzut? Și greu era. Hai la Nea Gheorghe, că mi-a promis Vinciu și că ne dă o mână de ajutor. Dar nu vezi acum. Gheorghe! Urmi pe punte. Urmi proaspete pe punte dacă o seri. De ce? Asta e zăpada de când? De aseară sau de altă seară? Uite, urmi încoace. Urmi încolo. Și încoace și încolo. Asta e papucilul Nuțu. Ia, stai așa o leacă, stai așa o leacă. Se filmează aici un pic în părău, aude. Băi, chiar aici zici că e rupt locul ăsta dintr-o poveste. Și nici măcar nu nins stare. Foarte puțin, aude. Dar și curățenii pe părău, ca niciodată. E pus la cătă închisă poarta? Nu, dar e închis aici jos. Închis? E închis jos, e plecat. E plecat. E plecat, apasă sonerea. Atât. Uite-i, poate doarme. Vine cu o altă idee, între timp. Nea Gheorghe nu e acasă. Poate putem împinge, nu? Piciorul ăsta care se folosește normal la cofrare. Uite, dacă ar avea filet, partea asta, ce-ai făcut? Ai rupt. Au avut. Au avut filet, nu mai putea. Ori era s-o blocat sau s-o dat așa. Hai să dăm jos. Păi da, tai eu. Doar așa, panglicidii astea vezi. Eu știu cât de greu am avut să mers încet. Vezi cum făceam spate să ne șucați. Aici sunt șupia gabaritic la copțeri. Vezi? Și când mergi nu se vede.
și plasa asta de Buzău, plus partea de sus a gardului care am tăiat-o, știi? Da. Sunt 30 de metri de gard rămași. Și cu plasa, numai bine punem toată prispa, știi? O mătărșim imediat. Stai să iau cartoane. Salutare din nou. Ziua a doua. Salutare la toată lumea. Ieri, după cum știi sau poate nu știi, nuțule, ieri am venit cu Alex Știu. și am adus plasa, am dat jos de regii ăștia, am strigat la Negheorghe, nu era acasă. Astăzi ai strigat tu la Negheorghe. Nu era acasă. Nu era acasă. Așa că Ne-am hotărât. noi ne-am hotărât, Nu mai... în doi am hotărât în doi, că Alex e la treabă, Treabă, am hotărât să nu mai mergem pe varianta asta cu împinsul prispii la loc, pentru că există riscul să crape și mai tare. Uite, dita mai bucata de ciment, e dita mai bucată. Aici o să crăpi. Prima dată aici o să crăpi. Indiferent cât de lung ai pune tu aici După o să încerc. un șarampoi ceva, el va crăpa. Pentru că se macine exact ca prispă. Și este o problemă. Da. Și noi am pus să procedăm în felul următor. Cum am zis la început, știi? Mi se pare varianta care, la momentul de față, e cea mai bună. Cea mai bună și cea mai în regulă să facem aici reparația. Și anume, noi azi recunosc că ce facem noi azi se numește muncă de 2 ori, știi? Că am dat întâi afară pământul de aici. Și acolo băgăm înapoi. Acum cam asta trebuie să facem noi, da, îl băgăm înapoi, să spunem așa. Aducem roaba. Mă ia răsă, numai când mă gândesc ce să facem. Aducem roaba. Pac, încărcăm. Pac, descărcăm. Și ce facem? Vezi că îți dați de rege jos. Pietroaiele, toate, le băgăm aici înăuntru ca umplutură, știi? Și aducem totul aproape la nivel, știi? După care punem de rege în picioare. Îi punem drept. Îi punem drept. Și ce să mai? Hai să luăm roaba. Să ne facem mai rău de râs. Tu mi-i spui, nu, dar mi-i spui cine carcă, cine descarcă. Îți alegi. Încarci tu și descarci eu aici, da? Hai, la treabă, deschide foișorul și să începem. Nu și nu lăsa deschisă. Uite și era deschis? Poate l-am uitat noi deschisă. Era lactul deschisă. Nu s-a închis cum trebuie. Nu-și dă drumul, n-are nimic. Înseamnă că ați lăsat unul deschis. Mare grijă data viitoare. Nu s-a închis aici cum trebuie. Nu s-a închis, nu s-a închis. Văd eu. Ah, gata. Tu încarci aici, eu descarc în fundație. Tu încarci aici, eu descarc în fundație. Sunt așa de fericit. Mi îmi spui. Și eu, când mă gândesc, trebuie să facem noi acum. Ai și eu căruță de pământ. Dar ne mișcăm rapid și nu o filmăm tot. Filmăm așa, câteva cadre și sănătate, știi? Da. Nu îngheață mâinile rapid. Azi și mâine trebuie să rezolvăm cu prispa. Stai că să nu mai pun cât după. Nu mai pune să rupi roaba. Altă idee. Dăm de pe prispă la o parte la îmbriu. Așa. Dar data îl dăm. Bine, Gheorghe! Bine, Gheorghe! Ultima încercare. Ultima încercare. Bravo, Nea Gheorghe! Bravo! Măcar ne salvat de data asta. Gazica, Ieri am strigat la poartă. Gazica asta, cine-o fi? Care? Când colo Cine ți s-a părut cunoscută. Depinde unde te-ai uitat. Acolo la mort. Am văzut-o cu un băiet. Cu unul cu gui. Cu gui și nant, Dar nu știu așa. despre cine vorbești. Eh? Despre cine? Gari gagică. Avea o gazică, uite la. Ah,
De Moțul. cum? Da. N-ai apucat să-i faci poză să vadă. Ce care e Nea Gheorghe? Nea Gheorghe, ieri am căutat. Te-am căutat ieri. Astea am căutat. N-ai fost. Ce ați făcut? Păi, Sigur. noi am pregătit aici locul, dar cu ce împingem? Cu ce împingem? Uite cum stă. Uite, Uite, tot e pregătit. nu te pune schinare. N-am cu ce lucra. Nu te pune schinare. Dar nu sunt la Nea Nu se Gheorghe, nu unește. sunt... Nu se unește. Cum e zicea lui ăla, nu sunt... Mi-este teamă că să crapă de mine. Mi-este teamă. Mi-este teamă că să crapă. Auzi? Nu ce-i teamă. E loc. Păi atunci hai să ne apucăm. Unde-i Vinciu? Păi, Hai să ne apucăm. e la Costel aici, dar el nu e acasă, e la școală. Înseamnă că Nea Gheorghe tot varianta noastră o alege. Nu Tot a noastră. știi cât durează. Dar nu e vorba cât durează, e vorba că acum ține vremea, cât mai ține bună. Așa este. Și vrem să turnăm. Așa-i. E cald afară, e frumos. Hai să dăm înainte să terminăm prispa. Nu este Vinciu. Păi cum facem? Încercăm altă metodă. Să Care reușim. altă metodă? Împingi cu ce împingi? Știi cum ne-am gândit, Nea Gheorghe? Nu, uite, asta e varianta noastră. Eu pot să mă numesc Stândală. Uite cum ne-a gândit. Noi ne-am gândit așa. Să punem înapoi la nivel. Pământul. Nu. Nu. Dar unde este Vinciu? Așa la știi cât o durat. Și dacă crapă prispa mai tare, asta mi-este frică. Să nu ți frică că dacă ai un moșneag, Eu de când mă știu, mi-a fost frică. Bă. ți-o fost frică. Da. Dar adică nu ți-e frică de furat. Cum de asta ți-e frică? Când pregătești asta și când îi aduce Vinciu, în 10 minute l-ai împins. Hai, în 10, da, în 2 ore și 10 minute. Da. Da. Asta da. Eu te-am numărul telefon acasă și îl sunăm pe Costel. Da. Uite, luăm de aici o bucată de leaț gros. Arată și mie. Gros și drept. Arată-i. Este. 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 Trebuie ceva mai gros, nu poți să pui subțiric. Da, aici sta și. Aici sta și. Ăsta, da? Da. Uite. Acum, ies afară. Da. A, nu ies afară. Da. Da, nu ia afară. Da, nu ia afară. Nu ia. Are ce? Are. Eu știu ce are acolo, are o scândură bătut. Dar nu e la Nea Gheorghe, l-ai greșit. Hai. Nu e la care ai pus numai tare mâna. Dar e bun și ăla. Care e pus mâna? Poate o scoatem acum. În partea asta era mai bine. Uite-l aia. Uite-l aia. Ăsta am vrut să zic, da. Mi-am ați aminte. Asta e de la casa veche. De la acoperiș. Stai așa. 2 secunde, lasă-mă să intru acolo, care o șmecherie. De mine e pus acolo. De țigări sau de hârtii? Are o șmecherie făcută de mine. Stai așa. Nu, îl putere, e bun. E greu. Și l-am acționat. L-au acționat. Mai caută unul drept. Băiețașul ăsta Nea Gheorghe. Făcută. Ce părere ai despre ea? Gospodar. Dar normal, are scară. De cum? Stai așa să văd care are ceva la capăt. De asta nu iese. Nu ăla Nea Gheorghe, ăla nu-i bun. E bun? Ăla care ai pus numai prima dată ea. Ăsta, Uite, l-a găsit. uite, l-am găsit. Uite la. E acolo. Hai, trage. Câinele Nea Gheorghe a scăpat iară. Hai. Câinele ăsta a scăpat iară, Bobby. Da. Așa. Și mai trebuie aici găurit
găurit ca să... E furca acolo. A? E furca acasă. Uite cu atenție, e perete. E furca acasă acolo. Pe mine nu mă interesează de furcă. Păi și fac dacă e furca acolo? Unde îl împing? Tu scoși orăști E furca! O tăia, len. și atunci asta cum o veni la vale dacă e furca? Păi dacă el nu a fost prins de nimic. Nu a avut Atunci susținere. dai iute așa, o bucățică tai de aici așa, faci gaură aici și când am împins, el vine exact lângă furcă. Ai înțeles? Aici nu știu care a fost proiectul. Nu știu care a fost proiectul. Da. Așa, ușor. Da. Nu știu care a fost proiectul, dar mai sunt proiecte eronate. Uite, Hai iute așa frumos. aduc acum hârleț sau ceva să bocănesc aici. Și tai cam cât îi creditul că Sunt vine drepte. la nivel. Da. Eu stel și trage o fugă să vedem unde este Costel. Eu i-am dat să-mi iei niște medicamente. Acum am întâlnit cu el pe la Poinariu. Și i-am dat să-mi iei niște medicamente și eu Aduc bărdița, dau jos colțul ăsta de aici. dai. Nu, uite așa. Uite așa. Pictar, ca să nu stric mult. Ca să nu stric mult. Da. Trec acolo și găuresc. Găuresc în spate. Bărdița. Și eu mă duc să aduc telefonul și tu faci, alo, Bucureștiul! E bun așa, nu? E bun așa? Da. Uite așa. Și tu zice București. Da la mine, da la mine. Că Nu, că am văzut ceva. Lasă, ai văzut. Ce-ai văzut? Nu ai văzut nimic. Nu strica mai mult. Prea mult și cade peretele. Hai să-l împingi cu tot un eghiuri. Acolo te-ai dat afară tot, bineînțeles. Da. Se permită la temelii să revii. El s-a lăsat. Vezi că e furca? Nu-i furca, e un par, nu mă mai înadușă pe mine. Gros. Nu-i nica nici un par. Furca! Nu-i nici o furcă, nici. Furca e de... Furca e de tors Aha, și de adunat fun. am înțeles. Da. Și aici scoșorești Da. ghine la nivelul ăsta. Fii atent. Eu acum dau pământul de aici. Trebuie să mai adâncim puțin. Și tu ce faci? Te duci, răstoarnă roaba, o răstoarni înapoi și o aduci goală. Și luăm cu lopata, punem în roabă, știi? Că mai trebuie să adâncim aici un pic. Da. Discarcă, încarcă. Trebuie să mă numesc ori pe cal, ori tândală. Ce văd? Deci, ce treabă bună aici. Are loc acum unii să ducă? Are loc. E destul? Eu sunt foarte curios și o să se întâmple. Dacă chiar o să crapi sau nu o să crapi, știi? Crapă sau nu crapă, astea sunt două variante bune. Da. Simple. Altă variantă nu este mai simplă. Crapă sau nu crapă, Cele mai mari variante. asta vedem. Costel, unde ești? Am luat, dar n-am ajuns acasă. Da, unde? La Săliște. Unde ești? La Săliște. La Săliște. Pe la ce oră ajungi acasă? Eu sper că în decurs de o oră, dar na. Hai că te sune pe numărul ăsta dacă ultimul acum să... Auzi, Costel, aveam nevoie de vinși. Dar, Ia că astăzi să te la duc. da, unde că aș trage am băieță la căsuță aici și l-aș lua că am din pins o prispă aici. Dar eu ia casa acolo, e la... Punea meu grătarul, e în curtile. Da, poți să-l iau? Dar cum să nu? Că am tot am dus în fața. Bun, de asta te-am sunat, Costel. Bun, fă treaba, nu nicio problemă, las. Gata, bun, am rezolvat. Stres, hai. Bun, pa, hai să-l aducem. Gata, a rezolvat. Hai.
Ia! Tână! Mama! Mai cât? Așa! N-a ridicat. Da? Se ridică oare? Mă gândesc o leacă. E. Trebuie să prelungești. Te ieșea până la... Păi el să o dăm. Hai, lasă, nu mai trebuie. Stai așa să... Pune-l invers ca să știu cât să-l tai de asta, zic. Să vedem Uite așa. cum o zis că vine. Da. Tragi lemnele cele invers. Așa. De unde să-l tai? Și Ca să-l tai acum. aici îl punem la șoată acum. Da. Da. Uite așa. Tragi lemnele astea în coșe așa. Pac. Dă-le, așa, dă-le în coș. Trebuie câteva pișoare ca să stea la oaltă. Înțeles sistemul. Uite așa. Înțelegi tu sistemul? Da. Să stea, să le țin la oaltă. Pac. Ala-i. Acum. Așa. Uite, dă ața la mine și tu ține de aici. Ne dăm cu ața să vezi ce treabă e. Ține ața oare? Legi de talpă de acolo jos. Da, înțeleg. Aha. Dacă vrei poți să împingi de sus, vezi? Aha. Dacă vrei împingi de sus, dacă nu împingi de jos. Și acum fixăm lemnul de vinci, da. Auzi, Care urechi de prindere. dacă îți împing eu o întrebare, Nu mă pricep, recunosc. Uite așa. Acesta va veni aici, nu? uite aici va veni. Da, dar măsura să vedem. Că îl putem, nu cred că îl putem să împingem o dată tot. Dar n-ai cum o dată tot. Să zicem că punem. Eu de asta zic, să vă rupi mai tare. Nu, împingem câte unul, câte o leacă. Da. Câte o leacă împingem și îi punem plopia aici. Asta-i. Așa. Asta-i. Da, Doar ăsta se ridică mult, nu ridică mult. să lăsăm loc ca să putem să punem. Să intri... Pare ăștia doi. Da. Deci că îl strângi de Gheorghe. Apoi de asta vreau să-l strâng. Să strângă la maxim. Să știu cât îl tai, știi? Da. Aici să intri de rege ăștia doi. Da, dar cum ar să fie el, că trebuie să ținem. Până se fixează, îl ține Doi. ține eu cu mâna, Doi cu nutul. ținem, da. Așa. Cam așa, nu? Da. E prea fix, am zis. Da, da. Așa, Nu știu de-a cum cu se trage, vede, dar sper eu că se trase vede. așa. Hai. Trage. Eu cu băiatul țin. Dă-te încolo, e așa. Eu cu băiatul țin. Da. Dar stai așa. Nu, ridică-l mai sus.
Hai. Atât. Hai. Da, trebuie să iei piciorul. Ah. Hai, lasă calmat. Bă, Hai. ia nu din partea asta lungă. Ia din partea lungă. Așa. Și vedeți cam unde îl punem noi. Uite așa. Ca să, Dă mai încolo, știți ce să nu mai trebuiască? O căscă de scânduri să mă duc să aduc eu. Nu-i bun partea asta, trebuie să-l rotim. O leac, lasă așa. Trebuie să-l rotim. Să aduc o căscă de scânduri mai. Hai să-l rotim. Mai șu. Tu vii la mine și eu vin la tine, știi? Să vină partea asta la interiorul unui drept. Dă-i. E prea fix. Vezi, asta trebuia lăsat doar toleranță. Acum, Stai așa, unde-i bucățica și uite, uite. Asta e parcă, nu? dar mergea numai cu un leaț, nu trebuiau două. Nu. Unul singur mergea. Vedeai. Hai acum, odată. Asta cu cruce. Roa, ținutule? Ia uitați-vă acolo. Eu mă uit acum exact la fundație. Scoate Isa din pământ. Ia uite. Duce. Dă-i, parcă o ia încet. Împinge Isa. Împinge gardul. Ia se mișcă și fundația, nu că nu. Dă-i drumul, nu se de acolo, dă-i drumul. Dă-i drumul, că acum s-a Ia fixat. uite acolo. S-a fixat acum. Aoleu, pocnește gardul. Pocnește șarampoiul, șarai de fagă gros. Trebuia să-i spus un sprijin parte de la bani. Nu? Fundația știi cât s-a mișcat? De. 1 milimetru. Vedem. Foarte puțin, foarte puțin. Ia. Foarte puțin. Dar uite, nu se vede, uite. Nu se vede. Adică eu m-am uitat, dar foarte puțin s-a mișcat, atât să zicem. Da. Așa. Te-ai ținut, te-ai ținut. Da, nu să țin. Să încercăm să împingem mai încolo la colț. Lasă așa. Așa. E să aducem, să punem o iasta la acolo, Unde parte și în drum. a, și o străma gardă. Trupea gardă. E multă forță aici. Și s-a auzit gardă odată. Să încercăm aici la următorul. Uite, ia, să încercăm la următorul. La asta nu te-ai gândit, să încercăm aici, uite. Și s-a auzit Ăsta e odată mult mai gardul. rezistent. Bam! Cum cădea jos. Și după... A. Bun Gheorghe. Bun Gheorghe. Sub barosul. Păi aici, cred că el în drum. Pune balastul. Știi cum puteam? Dă o leac să scoți o scândura asta. Dă scot o leac scândura. Deci, Ca să bagi direct în șarampoi. Să țină în șarampoi, nu scândură. Și ține, mă. Îmi trebuia. Dubla 2. Dar hai să scoatem să lăsăm numai un șarampoi. Că 2, unul stă în aer. Dar nu mi suport așa de puternic vinciul ăsta. A? Nu mi suport așa de puternic. nu-i puternic? Dar nu mi suport așa de puternic. Gata, hai acum. Hai să împingem o leacă. Să apucă de acolo. Dubla 2. Ia. Dubla 2. Dubla 2. Păi lasă-l aici pe pătrat. Întoarce-l în viață. Că ăla are putere mai mare, că ăla împinge doar. Ăla împinge. Și asta... Gardul. Se rupe. Prin spate nu se mișcă, fii atent. Deloc nu mișcă. Știu că nu se mișcă. Păi da, că el a pus puterea de... Hai spune la următorul leaț acolo, la colț. Nu, se rupe gardul. Lasă-l că nu se rupe. Părâi. Ia.
Ia vezi. Troznește, dar Dar nu nici s-a eu- mișcat deloc. Deloc, că mata ne pus puterea în partea aceea, nu în partea asta. La aerul, gata, s-a străcat. Nu Nu s-a mișcat deloc. Deloc nu s-a mișcat. Ești de mai sta și... Toată puterea e el împinge Ia tu s-o gardul. cam rupt, după cum stă. Leațul e cam rupt. Ha? Leațul s-a rupt. Dă-i încearcă invers, Nea Gheorghe. Cu partea aia lantă. N-are treabă, tot aceeași forță este. Îl punem aici? Problema e că îi trebuie un sprijin bun, foarte puternic. Uite, vezi? 1 centimetru dacă s-a mișcat rispa, 1 centimetru. Foarte puțin, foarte puțin. Aici ai nevoie, știi cât? 15 cm să împingă. În mașină. Chiar de ce cald e. Ce? Aoleu, ai și mai scurt. Aha. Dacă nici aici nu merge și o ca toată pala de gard până la vale, atunci îmi dau seama că vin și eu, e de stricat gardul, nu de făcut prins. Mașină, și scrie și pe acum că mașina e de stricat garduri. Hai că asta poate e cu noroc. Să sperăm, Aha, da. aha, el, uite-l. Asta e și mai greu de împins Asta față e. de aia lantă. E Ca mai ușor de asta, împins. da, ca să împingi cu tot cu părete. Hai să încercăm. Dă-i! Încă o dată. Alunecă. Stai așa, că-l țin eu. Dă-l pe sus. Atât. Dă-i că-l țin eu. Îl țin eu. Fără fric. S-a mișcat puțin. Foarte puțin s-a mișcat. Dar cred că mai mult se mișcă gardul. Dacă am auzit un pocnitor la gard, înseamnă că da. Uite, împins și peretele până la copsire. Ia vezi. Interior. Dușii? Duși câte o leacă. Dar Uite. nu... Hai, duși. O leacă sus. Olea, O leacă? Cam 3 cm. 3. Mai trebuie cam 20. S-a dus gardul. Nu mai împinge că se duce gardul. S-a dus gardul, ne Gheorghe, să scoate din pământ gardul, ia! Uite leacă nu le scoate plasa din pământ, nu mai împinge. S-a ridicat în sus, vezi? S-a ridicat gardul. L-a ridicat. Și aici s-a dus foarte puțin. Foarte puțin, uite, doar se vede din pământ, uite, urma veche. Trebuie un suport puternic de Și facem șocanai, nu? mic. Șocan mic. La mare. E al lui Alex ăla, nu să casă. Îi dăm până la maxim. Dar îl împinge din pământ, asta încerc să Lasă zic. că n-al mai împinge din pământ. Hai, Ce mă, cum înțeleg? te ca și îmbrăcat. Da, bravo, uite, și fain. Mașina e străca garduri. E prea lungă, Să-l punem pe din afară. Și ăla cam lung. Taie-l, uite-l la 2 metri lăsa. Nu, aduc altul, că să-l folosim la altceva. Hai, Să-l folosim la altceva. dar cum? Da, mă, asta e mașinărie de stricat garduri, nu de reparat. Ia, poți să duci și gardul la loc. Stac să mai duci. Nu să mai duci și gardul la loc, Nea Gheorghe. Da. Că uite, l-am împins din pământ. Că e și ridicat acum. E în aer.
A fost bătut. Ia Gheorghe, dacă facem așa cum Dacă o nu era bătut să lăsa. să ducem să punem înapoi, să punem asta, să îndreptăm tot la gata. Paca de muncă. Unde e cu ce-l batem? Bun. Hai dă la 2. Treci la... doi, eu sunt sigur. Treci la așa înapoi. Eu m-am săturat cu șaram. Hai, ridică-l. Noroc bun. Noroc. Dai tare. Greși? Ce faceți, doamne, acolo? Împingem casa la deal. De ce? E prea la drum. Vale. E prea la drum să auzi zgomot. Nu, să auzi. A? Da. Hai, George, dă-i. Exact. O să vedem cum voluiază. Dacă se mișcă la deal, știi că și 20 cm de ajuns. Dă-i-ne, Gheorghe, dă-i Stai că viu eu acum. Ia băi, dai cu șocanul că nu. Sau că mă uita să vi să tai într-o zi. Stai tot. Da, acum nu mai viu, că e ghiot aici. S-a dus Dai. 4 cm. S-a dus. Dai. S-a dus. Dă-i! Dă-i! Eu prins acolo de asta. Prinde și marginea. Dă-i! Dă-i! Chetri dușadă. Că ajuns la maxim. Uite, vezi că... Și-o dat drumul de acolo. Ha? Zic, și-o dat drumul la menare. Da. Așa, mai adă niște chetri. Și batem aici tot o. Pune câteva în roabă. Ha? În roabă. Acum. Gheorghe? Nu știu, și ca să dai tu comandă. Că dacă bucata de la deal o mers, dacă reușim și pas la alt tot atât, o fixăm în poziție și turnăm direct. Fără discuții. Fără discuții. Deci Da, tare să crapă. întoarce-l pilat. Întoarce-l pilat. Așa. Dă-i, dar nu te bucura prea tare. Că atunci greșești când te bucuri. Atunci greșești. Dai! Dai că ghinii dai! Deci nu-ți duc în partea și dai! Dai că ghinii nu mai dai! Atât, crapă. Las! Crapă. Las asta! Să faci flenduri. Atât. Se mișcă? Da. O luat-o. O luat-o. Mă dau de partea asta altă. Așa să mă dau așa. Că aici și eu văd. Hai că eu bag petrișul aici. Se duce. Se duce, să se cu piatră mai mare. Mai sunt pietre mari. Baza e la nuțul, băi! De asta l-am lăsat acolo. Mai dai! Mai dai! Niște chetri trebuia, băi! Mai dai! Dă-i tare! Mai dai, Lea! Se duc amândouă aproape. Hai să aduc niște piatră. 2 secunde să aduc niște piatră. Ade niște piatră mai mari, băi! Cea mai mare care poate să apă. Da! Așa, da! Și focul care e, Dar nu, aici degeaba pui, bă, e ajuns aici. Lasă-o că se duce, Dar nu ține mortul ăsta, nu ține, n-ai că n-are putere. Stai în gură, nu mai vorbi! Jos aici, dacă mi-ai pune câteva pietre pe margine, le-am bătut. Păi nu, da. Vezi, faci dacă se strânge aici. La mortul! Ei!
Numai dacă strângi temelia, o crezi. Dar nu, Atât să mișcă cu totul. Trebuie și scoasă. Dai. Trebuie și scoasă. Hei, Bun. Dar așa va rămâne. Exact așa va rămâne. Ia uite aici. Unde a fost vechiul. Colțul ăsta nu mai poți. Așa rămâne colțul. Uite, aici unii să mai revină, iată. dă-i maxim, încet. Nu unii să mai revină, n-are unii. Acolo s-au dus când în spate nu au avut Dă-i. pământ. Dă-i! Dă-i! Hop! Dacă nu ținea... Păi înseamnă că nu veni mult. Înapoi, uite. Nu pentru că o ținut aici. Dacă Piatra nu-l mare. puneam eu, dacă nu-l Bravo, puneam Nutule, eu- bravo, bravo, da. Asta așa. O ținut aici. Mai punem să o îndreptăm la... Hai? Ea trebuia exact în poziția aia care a fost. Băte pietre jos și Da, atât. da, trebuia pietre puse. Și n-am adus pietre în roabă. Da. Hai Că să am dăm adus. înapoi. Hai să dăm înapoi, că timpul ne presează. Timp nu mai este. Da. Și să ne mai presează că nu mai este. La calul de lemn. Hai să punem acum din nou. Uite așa. Puțin să o dăm în poziții, puțin numai un pic. Puțin, puțin. Batem piatră, cum am bătut aici. Batem piatră. Și acolo. Și așa rămâne. Nu mai umblăm deloc. Să mișcă și aia la întâi. Lasă miște. Bagă, negri. Dă-i! Dă-i că Bagă și de la- data asta îți duci și mai mult. Cum o zis, bagă racheu? Dă-i! Dă-i că îți duce până la cap. Nici piatra asta nu mai este ce-a fost. Sfară, mă, unde. Deci că e sare. Păi, dea cu... Dea așa pe... Așa. Ei, Da, așa, da. Trebuie să... dacă... Păi da, ține-o, Ține. leacă și... Hai că o ieși din nota 10. Bă, 1.000.000 vă costă îndreptarea. Nu tu le dai banul. Nu mă, asta e cam 1%. 1.000.000. Dacă să ți eu la în plin așa, e mult. Eu. Când vine alocația, nu vrei. A ta? Dar eu mai am alocații? Când vine ta? unul, când vine unul și știe că a fost prisma, și întreabă, știi ce spui, și noi cu schinarea am prins. Nu îi spui nici de la. Acum. De cu spatele. Cu spatele. Așa. Să nu uiți telefonul, Neghiorghe, de acolo. Gata, se poate desface. Ha? Se poate desface. Nu se poate disface. Mai trebuie. Pe poziții. Cum? E pe poziții. Mulți văd puțin cunoști și zice, băi, oare cum nu împrins aici? Dacă prisma era lăsată, cum noi nu împrins-o aici? Vedi pe filmare, oameni. Ha? Vedi pe filmare, Da, pe înregistrarea asta. Da, așa. Așa e o și de. Da, aici nu se mai duce înapoi. Ha? Aici s-a fixat, i-am dat drumul, nu a venit deloc. Uite acolo e gaură, ia. Uite ea. Uite gaură. Acolo e gaură, pentru că Intră. n-am mai avut sipag. N-am mai avut sipag. Șobolană, uite chiar acolo. Aici e și lemnul. Cred că o crăpa pereți în casă. Cum s-a Ce-a mișcat. făcut? O crăpa pereți în casă. O crăpat-o. Cum s-a mișcat temelia, o crăpa. Și m-am bătut și cu ciocanul pe aici pe afară. Taci, băi, din gură, O nu crăpa mai pereți în casă. bate la cap. Nu a crăpat? O crăpat. Punem prisma, după ce am făcut prisma, tot cade casa. Atunci să vezi, Neghiorghe. Aza nimeni, tot bine. Îți dau o leacă numărul tău să sun pe cealaltă cu... Zici, băi, tu mai vii încă? serios sau? Sunteți serioși sau nu mai sunteți serioși? Dar ce s-a întâmplat aici cum e legat? Hai, dă, vezi că... E băgat prin spate, prin față, pe Am făcut și eu chiloți, prin pizitot. cum am putut. Da, vezi. Ai, cu altă nod. E nod în nod. Stai așa, nu mișca, nu mișca, nu mișca. Aici e periculos. Aici poți să Hai dai că peste nu- om. Hai că nu te-ai așteptat tu că... O vezi. Pe ți-a zis, eu știu. Eu știu că ați zis. Ea face Nea Gheorghe, face Nea Tuca. S-au bucurat să n-ai succes, băieții ăștia.
Aici este un mecanism. Exact ca la bicicletă. Pinion mare, foaie mică. Pinion mare, foaie mică. Și are putere, știi? Hai să dăm jos de aici. Așa. Din partea cealaltă. Hai, nu duci direct la deal. Hai, direct la deal. Dintr-o mișcare. Hai. Bă, dar ce făcut așa? Ridică, mă, cum trebuie, mă, nu-ți fie frică. Nu te teme, mă. Băi, să fiu nebun, am făcut Nu not te de la... teme, Nu e nu te teme. niciun nu nimic aici. Uite, am fost furat. Hai, nu te teme, apucă. Dă-i direct la deal. Hai să eliberăm scena. Eu te și gardul sunt dreptat. Dai. Nu te opri, dai, că-i dai bine. Așa, lasă-le acolo nimic. Dă cu ața, lasă-l jos, da. Uite cum se face. Deja se face. Asta o știai? Bravo! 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 Liberăm scena. Hai să liberăm scena. Lasă telefonul. Da. Aici la colț cum ai zis? Facem? Întrebare. Cum facem aici la colț? Ultimul colț. Că restul văd că e drept, e bun. Las că tot eu vă fac aici. Uite, am reparat gardul. Am fixat în pământ cu piatră. Am bătut scândura la loc. Trebuie. Uite, ia. Nici nu s-a întâmplat aici. Nici nu s-a întâmplat. E exact ce trebuie. Nu, de acum hai să strângem. Și eu mai rămas o roabă așa. Răutărea unde a fost și unde a ajuns. 12 cm, 13 cm acolo. Care s-a mișcat cu tot. Auzi? E încearcă un direct de asta de diferența. Păi acum nu mai intră. Lasă. Acum trebuie tăiat. Acum nu mai intră. Invers. Lasă-l. Oricum. Nu cotează, lungimea e important să vedem. Așa e că e mai lung? E mai lung? Era de așteptat. Nu. Cum mai are cui. Și-l pui eu te așa, îl pui. Eu te așa. Să-l bați forțat. Nu fac dacă forța, dar nu tare. Dar mai trebuie scurtat puțin. Da. Puțin. Ei, dar pe ziua de azi este de ajuns. Pe ziua de azi e de ajuns. Da. E bun. E gata, uite. Ultimele lemne le ducem la locul lor. Hai să nu mai trebuie. Vin și eu nu. Dar n-ai cum cu roaba, nu. Las că l-aducem noi. Îl aducem noi acum, ne plecăm. Îl aduc cu nuțul, când doi e mai ușor. Așa. Păi și treaba bună, bă, dar prostii. Bă, dar prostinea Gheorghe, că ne-a ajutat, Mulțumim foarte mult că ne-ați ajutat. Nici nu m-am așteptat. nici noi. Nici nu m-am așteptat că Nici noi. n-ar să iasă bă rachiu. E bun așa, hai. Și ăsta unde îl duce? Las că îl ducem noi acum imediat. Hai să strângem aici, anutele. La mine. Bă, strângem aici, terminăm și îl ducem omul, că e greu, îl ducem amândoi. Acum 2 secunde și venim și noi. Opriți mâța! Opriți mâța! Ia să văd. Asta e mâța noastră de acum. Uite, Luți, stai acolo! uite. Dă afară. Vine! Hai, dă afară. Nu, deschide ușa, dă afară. Dă afară. Dă afară. Băi, nu speria, dă afară. Băi, nu speria mâța, dă afară. Băi, nu stai, ascultă-mă, dă afară. Hai, dă afară. Uite, asta e mâța noastră. Cum o cheamă? Cum o cheamă? E a noastră. Du-ți! Duți. Duți de la căță. Dacă a venit odată, păi tu crezi că el nu mai venit? De câte ori a mai venit ăsta? E motar, tu l-ai pus acum. Gata, hai în mașină, am plecat. Nu te-ai lăsat, bă, nu te-ai lăsat, bă, nu te-ai dus în nota, Crezi că eu... Nu trebuie să stai pe gândărit când ai prins ocazii. Nu stai, nu discuți, te-ai dus, ai cumpărat.
Dar Eu m-am mă- dus fără să știi. M-am dus fără să știi. Da, mai că... Azi și tu la oameni ceva, că de acum este noapte. Da, și... Și cam ăsta a fost clipul. Cam ăsta au fost pe Hai, poate nu intrăm în pără data asta. jumătate de zi care am lucrat-o astăzi, cred că și mai mult. De la unde? La 12 am început sau... Cam așa, Cam așa, la 12 și am terminat la ora... Ne-am Arată acolo. ne-am Ia, pus bă, greu de acord, ne-am pus greu de acord. Da, ca să... Până la urmă ai văzut că noi am vrut să facem altfel. Și până la urmă a rămas varianta lui Gheorghe, dar în ultima secundă ai văzut, dacă ne-am apucat să băgăm pământ acolo, ce nu mai scotea, știi? Da. E Și bine așa că am că- reușit. De acum vă așteptăm la următorul clip, unii mai mult ca sigur cred că o să facem acolo, o să punem plasa de Buzău, o să Da. încărcăm cu pământ și dacă nu cumva cred că o să juturnăm. Da. Dacă ne mișcăm rapid o să juturnăm. Așa că... Eu atât am avut de spus pentru ziua de astăzi, eu vă salut Salutare și de la mine. și pe data viitoare la un nou episod. Așa. Rămâneți aproape. Rămâneți aproape, salutare la toată lumea și uitați de butonul ăla de like. Să fie Butonul acolo la să- roșu subscribe, ăla e important. Ăla roșu, acuși- subscribe, că la acuși vin 40K marțienii. Marțienii vin la Marțenii 40K. vin la 40K, ne o să vierzi în cap și așa că v-am salutat pe toată lumea. Salut! Hai, pe data viitoare. Salutare!